numesc Gomaniuc Alexandru, am 27 de ani și sunt în scaun rulant. Și astăzi merg la vot. Și nu pot să intre, da?
Iată așa, astăzi a trecut ziua, am fost, am votat la secția mea de votare. În Casa de Cultură a fost destul de bine, am intrat, am votat. Careva dificultăți n-am întâlnit, toți oamenii erau deschiși ca să trec primul să votez fără nicio problemă, dar am încercat să mă duc și la alte secții de votare ca să votez, ca să văd cum este situația acolo și am întâlnit multe foarte dificultăți și greutăți. Până să ajung la secția de votare n-am avut posibilitate, bordurile înalte, drumul este foarte rău. Ușile sunt foarte înguste. Persoanele toți stau foarte mulți, nu-ți dau voie să treci, nu-ți dau voie să... Fiecare se grăbește undeva, nu se uită la alte persoane. La o secție de votare a fost... Nu se deschideau unde obște ușile ca să intrăm înăuntru. Și au fost mai multe greutăți, dar eu tot spun la toți persoanele care au posibilitate și ieșiți în drum, vă duceți la orice instituție. Trebuie să ne arătăm că trebuie să fie acces, trebuie să fie peste tot. Să ne vadă persoanele că sunt așa persoane cu dizabilități care doresc să trăiască o viață normală și să ducă o viață destul ca orice persoană. Vă mulțumesc la toți, la revedere!